Loompa, loompa, doompa-dee-doo. I've got another puzzle for you. Bagă-te peste el. Unde te faci? Ce pușcan ai aici? Ce e aici? Ce e aici, nene? Dați-vă înapoi. Ăsta e sens interzis. Ăsta e sens unic și voi sunteți pe sens interzis. Înapoi. Hai că am treabă. Te bate în joc. Înapoi cu toți. Hai. Ba joc, intri pe sens interzis ca eu să vă tot aștept, nu? Eu zău mamii de lege și de semne. Deci o căpățână, că dacă vrei nici nu ieșeai de aici. Mai și chema poliția. Vrei să mai ai carnetul? Sau nu mai vrei? Ce vrea să faceți, da? Înapoi. Bă, dar ca niciodată au fost 4 în șir, 4 sau 5. Ăla verde a intrat după tine? Mi se era gagică ce? Da? S-a toți, uite, 1, 2, 3, 4 ăsta. Ăla n-a avut tupeu, eu am avut. Și l-aș și lăsat pe ăla de spate, nu-l lăsam, nu. Extraordinar, mă, frate, deci ca niciodată se mai strecurau 1, 2. Așa, 4 în șir. Vedeam cum vin 1, 2, 3, 4. Nu se mai termină. Ăla nu prea a comentat primul. Da, bă, rece, Că da, mai că dacă sunt suntem încăpățânat. Ce vorbești, mă, băiete? You will live in happiness too. Like the Oompa Loompa Loompa-dee.